Bună ziua, oameni buni, și bine v-am găsit la un nou episod de Shadow Fight. Astăzi voi încerca să-l bat pe ultimul bodyguard de la Wasp și pe Wasp. Și să vedem dacă pot pe Waller. Asta e cu trident, oare ceva? Waller vs Shadow. Cine o să câștige? Mi-a dat first strike-ul. Ce cu mine? Am aceleași tele ca și el. M-am ferit. Vreau să-l bat. Nu. Cu asta acum, hai! Gata. Îmi voi da puterea. Mă rog, magia. O să sar. Și acum... nu s-a ferit. Am reușit. Și am dat și picăturica. Gata, l-am bătut. A doua rundă a fost mai ușoară. Mult prea ușoară. Și acum vreau să intru la The Greatest Temptation, bătând-o pe Wasp. Nu. Și începem. Ea n-are cască. Ciudat. Are și ea enchantul meu. Nu-mi place asta. Ia. Ce aruncă cu stele de aici aproape? I-am la prima rundă. Ce mă enervează care e și ea acel enchant pe care l-am eu. O acea bilă ascuțită sau ceva de genul. Ai, pana. Hai acum. Ia-ți puterea. I-am făcut ceva, nu știu. Bă! Ce șmecher! Vreau armele astea, vreau arma asta. Trebuie să o am. Trebuie. Dar și am bătut-o. Și runda asta. Deci arma ei e super șmecheră. Ai văzut ce atacare? Hai la a treia rundă, Wasp. Nu mai scapi. Moartă. Perfect. Și am omorât-o, adică i-am dat picătura de sânge. Am bătut-o pe Wasp. Foarte frumos. Doar 1000 de bănuți. Da. Texil. Da. Să vedem ce... Na. Mă rog, cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați, dacă v-a plăcut, să apăsați butonul de like, să vă abonați. Noi ne revedem mâine. Pa, pa! Bine, nu,